Bruxism versus sport. Două probleme diferite, două gutiere diferite. Tu știi pe care să o folosești. Gutiera de sport nu te protejează de bruxism și cea de bruxism nu te va proteja în timpul unui meci de box. Singura asemănare între acele două este că ambele sunt dispozitive stomatologice concepute pentru a proteja dantura, dar diferă ca scop, material, design. Scopul. Gutiera pentru sport protejează dinții, gingiile, buzele, limba împotriva traumatismelor fizice în timpul sporturilor de contact, cum ar fi fotbal, rugby, hockey, arte marțiale, adică absorbe șocurile. Gutiera de bruxism protejează dinții împotriva uzurii produse prin scrâșnirea involuntară a dinților. Materialul din care sunt confecționate gutierele. Gutiera pentru sport este groasă și este realizată fie din silicon sau materiale plastice mai rigide, numite EVA, concepute pentru a absorbi șocurile. Gutiera de bruxism este din rășină fină, în strat subțire, poate fi moale sau dură și este confortabilă. Designul gutierei. Gutiera pentru sport este voluminoasă, ea acoperă atât dinții cât și gingiile. Gutiera de bruxism este subțire, cam 1 mm grosime, personalizată pe ocluzie, adică mușcătura pacientului. Confortul. Gutiera de sport este incomodă. Gutiera de bruxism, în varianta personalizată, este mai confortabilă și este făcută să putem să o purtăm un număr mai mare de ore. Momentul utilizării. Gutiera de sport se utilizează în timpul sporturilor cu risc de accidentare. Gutiera de bruxism se utilizează în special în timpul nopții, poate fi utilizată și în timpul zilei. Tu care tip de gutieră folosești? Scrie în comentarii. Dacă dorești mai multe detalii despre gutiere, comentează cu vreau. Un om corect informat este un om mai puternic.